Bun găsit! O zi de destin. Astăzi trebuie să avem curaj și demnitate să ne apărăm poziția, indiferent ce spun cei din jur. Berbeci. Este într-adevăr o zi a curajului pentru berbeci. Au un extraordinar simț al libertății și vor face lucrurile așa cum vor și cum gândesc, neținând cont de ce spun ceilalți. Taurii, în schimb, au de făcut schimbări în familie. Țin de casă, dar țin și de relația cu partenerul de viață și, cu alte cuvinte, astăzi se impun. Pentru gemeni, este o zi a adevărului, trebuie să rostească chiar dacă cuiva nu-i convine, dar și la rândul lor să aibă urechile ciurite pentru adevărul altora care au aceeași conjuncție lună destin. Racii, în schimb, se gândesc la bani sau cum să scoată bani, mai bine zis, valorificându-și mai bine potențialul, talentele și experiența acumulată până în acest moment și vor ști să negocieze. Pentru lei, însă, este o zi importantă. Analizează dacă le convine sau nu le convine o anumită situație care s-a creat, sigur, cu participarea lor, s-ar putea să primească o propunere și trebuie să o analizeze dacă este în favoarea lor sau nu. Fecioarele, în schimb, o zi de destin și pentru ele, un destin care se cere corectat cu Mercur retrograd în această perioadă. Dacă au spus nu cândva, se răzgândește și spun da. Iar unde a fost da, s-ar putea să fie un nu. Balanțele, cu prietenii au de-a face astăzi, s-ar putea ca un prieten să vină cu o veste extraordinară, îi se întâmplă ceva minunat în viață, balanțele vin și susțin această persoană pentru a merge mai departe. Scorpionii, cariera este vizată de această conjuncție lună de destin, trebuie să facă ceva decisiv astăzi, n-au voie să stea degeaba, trebuie să acționeze, să-și asume responsabilitățile și poate să ia decizii importante pentru cariera lor. Săgetătorii, merită să se gândească un pic mai mult la viitor, cu alte cuvinte, să aprecieze consecințele acțiunilor din prezent și dacă le convine merg mai departe, dacă nu, poate e cazul să renunțe. Capricornii, banii sunt vizați astăzi și familia de asemenea. Cu alte cuvinte, cariera și familia trebuie undeva să ajungă la un punct de mijloc. Partenerul de viață de asemenea poate și anunță niște intenții. Pentru vărsători, colaborările sunt vizate, ele pot fi absolut minunate, se întâmplă niște schimbări în zona profesională și a contractelor, dar schimbări foarte bune. Iar pentru pești, multă muncă astăzi, o muncă ce poate să aducă în cazul peștilor și bani, așa că trebuie să fie harnic și activ și să aibă curajul chiar să se implice într-o acțiune importantă pe care n-au mai îndrăznit-o până acum. O zi de curaj vă doresc, noi ne vedem și mâine!